Ia Marice, bag! Ia uite, bă! Lasă omul ăla de nenorocit, că ești eu nu vreau să vorbesc la telefonul de nenorocitule. Uite, de aici, Am pus din nou în sus. Nu se vede, nu se vede pas. Se vede emblema. ia scara că te bate Mario. Dar zicea că arde că Dinamo. Zici ceva pentru cameră. Hai, fă tu o scamatorie, hai. Hai, mă, fă și tu o scamatorie, pe bune. Păi i-am luat, frate, pe toți. Uite. Bă, uite-mă pe sărâmă. Mâine la spate, mă, pușcăriașule. Nu, hai, fă tu o scamatorie pentru cameră, hai. Hai, pe bune.